Cafeaua este benefică pentru sănătatea noastră, însă există și reversul medaliei. Dependența de cafea ne poate îmbolnăvi. Bolile de inimă, ulcerul, insomniile și anxietatea sunt cele mai comune suferințe generate de un consum excesiv de cafea. Cafeaua a devenit una dintre cele mai populare băuturi. Astfel, la nivel mondial, se consumă anual peste 500 de miliarde de căni. Cunoscută pentru revigorarea organismului, dar și pentru energia oferită, cafeaua este un subiect controversat în ceea ce privește efectul acesteia asupra organismului și sănătății. În funcție de cantitatea consumată, dar și de nivelul de toleranță față de efectele băuturii. De exemplu, persoanele cu probleme de sănătate sau cu sensibilitate crescută la cofeină simt mai ușor efectele acestei băuturi, chiar și atunci când beau doar o singură ceașcă de cafea. Consumați cafea? Da. Cam cât de des? Zilnic cel puțin două. Considerați că este o dependență? Este, da. Când nu poți să începi ziua fără cafea, asta e. Cofeina are o multitudine de beneficii pentru minte și trup, însă excesele dăunează. Mai mult, dependența de cafea are numeroase efecte negative asupra organismului. Părerile sunt împărțite. Unii oameni spun că nu consumă deloc cafea, pe când alții 2-3 pe zi. Cafeaua, așa, după părerea mea, și am vorbit și cu soția, te vigorează dimineața, după somnul ăla de o noapte. O bem dimineața în jur de 5:30 până la 6 și ceva. Și pe urmă ne apucăm de activitatea de zi cu zi. Ați niciun fel de viciu? Le-am cam lăsat în urmă, să zicem. Vă referiți la fumat? Și fumatul. Da. Și nu v-a fost greu să vă lăsați? Nu. Nu. Puteți să ne spuneți cât timp ați fumat? Am fost o perioadă, nu știu, am fumat de când eram puștan până prin 2010. Am stat nefumat apoi 5 ani și după 5 ani am început iară să mai fumez. Am mai fumat încă 5 ani și am ajuns și fumam 3 țigări pe zi și am zis ori cu 3 țigări pe zi, ori fără, tot cam aia le las de tot. Și din noiembrie anul trecut, de pe 15 noiembrie, am zis le las de tot. Deci totul ține de voință, să înțeleg. Într-un fel, mare parte de voință, da. Riscul de a deveni dependent de cafea ține de factori diversi, de la cei de natură genetică la cei de natură socială. Din păcate, în acest moment nu se știe exact cât timp îi ia unui organism să devină dependent de cafea.